Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Savori Urbane, iar astăzi mergem iarăși din nou înapoi în Italia. Vom face o pasata de roșii, simplă, fără sare, fără conservanți, făcută exact după metoda bunicuțelor italiene, o metodă care nu necesită fierbere îndelungată, să stați cu orele lângă pentru a aștepta ca apa să evapore. Cred că este o rețetă simplă, ține și este ceva ce e bine oricum să ai tot timpul în casă, așa că haideți să vedem cum am ajuns aici. Pentru pasata avem nevoie de roșii și atât, dar roșii ar fi de preferat să fie San Marzano sau Roma. Noi aici avem totuși ceva care va fi ok, treaba e să nu fie zemoase și să aibă foarte multă pulpă. Câte roșii avem acolo? 3 kg. Ok. Și pasata va fi fără sare și fără conservanți deloc. Apa a ajuns aproape la fierbere, a deja și fierbe. Avem aici pregătit tot setup-ul, cu astea le vom scoate roșiile de la fiert și le vom pune apoi în sita. Dar acum le luăm și le împărțim între aceste două oale și le lăsăm cam 12 minute. La fiert, de când încep să fiarbă, da? Da. La opărit, de fapt, de când le pui ca apa aproape clocotește, cu grijă să nu te arzi. Nu umpleți oalele cu apă pentru că oricum se va mai disloca de la volumul roșiilor. Deci cu grijă. Putem calcula aici și cu legea lui Arhimede și presiunea. O volumul de apă dislocat. Dacă mai ai nevoie de apă, mai punem, dar eu zic că ajunge. Vezi cum le împarți. Și punem timerul cam la 10-12 minute să fie din momentul ăsta, de când vor intra roșiile. Dacă aveți toate hosite de metal sau ceva, plimbați-le un pic pe aici acum la început și pe aia le lăsați în truda lor. Bun. Roșiile au fiert cam 10 minute, iar acum ne pregătim să le scoatem. Avem nevoie de 2 cârpe, sunt curate într-adevăr, dar nu au clătitor, balsam. Balsam, ca să nu aibă parfum, să nu miroasă mâncarea, știi? Da. Pune în toată sita, că pe urmă strângi tu și scoți acum roșiile din prima oală. No, asta e metoda italienească, așa fac italiencele bătrâne. Opăresc roșiile, după cum vedeți nu trebuie să faceți nimic. Le-ați pus la fiert și le-ați scos. Acum le pun la scurs acolo, în sita așternută cu cârpă. Și acum vrem să scăpăm de o mare parte din apa din roșii. Lichidul ăla clar, limpede, că ne interesează doar pulpa. Le-ai pus pe toate din prima? Da. Bun. Strânge bocceaua. Înnoadă-o, vezi să nu te arzi. Fă de sagă, ca să poți să o ții închisă. Bun. Lângă ea pui a doua cârpă, scoți celelalte roșii. Începem cu asta mică, să luăm pe primele. Și facem iarăși de săguța. Și le lăsăm așa vreo 10 minute în pace. Și până o să le stoarcem. Da. Bun. Revenim. Bun, acum că s-au mai și scurs roșiile în sită, acum urmează noi să le mai stoarcem. Așa că pentru a face o treabă mai bună și ca să ne fie și mai ușor, la fiecare săculeț vom lega o lingură de lemn. Ca să avem pârghie. Da, ca să avem pârghie. Și atunci le luăm în mână, grijă că încă sunt fierbinți, să nu cadă din cârpă. Și storcem foarte bine. În paralel mai avem și restul de roșii, încă 1,5 kg la fiert. Deci în total din 4,5 kg vedem câtă iese, câtă pasată. Și acum vreau să intervin să spun de ce e foarte șmecheră metoda asta. În general, când lumea face bulionul ăla clasic, ce face lumea? Păi începe cu roșiile crude, le dă prin mașină, separă așa, iese o chestie foarte lungă și subțire, o zeamă lungă, pe care gospodinele o pun în ceaune, în cratițe, în oale și o fierb cu orele aproape. Durează mult. De ce? Ca să scadă. Și în timpul ăsta aia stropește, ca un vulcan. Ei bine, metoda italiană ne scapă de mare parte din apă, uite acolo cât lichid limpede iese.
Ce am făcut până acum? Am opărit roșiile, deci nu trebuie să amestecăm în ele. Le-am lăsat în pace să se scurgă, le stoarcem, le mai lăsăm un pic la scurs într-o sită, le trecem prin mașina de roșii care separă pulpa de coajă și nu mai fierbem pasta aia, o punem direct în borcane sau în sticle pe care le închidem și le punem direct la sterilizat. Deci nu mai trebuie să stăm lângă ceaun, lângă cazan, să amestecăm și să ne încălzim, mai ales acum că e o caniculă infernală și în Arad. E foarte bine așa, Marley. Acum, după ce am scos și lingura, uitați. Da, și răstoarnă ce e acolo în sită. Scutură bine, aia merge la spălat. Parcă are o față pe ea. Da, ce fain, e model psychedelic de tricou. Italian, da. Asta La fel și e la următoarea. spălat. Vă spune Nistar că o să fie un pic cam mizerie după, dar e ok, Dar că e e apă. limpede aia, știi, nu iese pulpa sau așa. Dacă simți deja că începe să iasă pasata prin ștergar, te oprești. Se treabă pe care o fac bărbații și cu metoda asta italiencele dau gata câte 300-400 de kg de roșii într-o zi, de dimineață până seara, totul îmbuteliat, pus pe raft în cămară. Bun. Mititel în fășețel. Vedem aici roșiile. Și iau un alt print. O ținem pentru la anul. Da. Le spălăm, rămân pătate, asta e. Iar O aici să mai fie a treia tură care e acum la se fier. vede câtă apă a rămas. Enorm. Enorm. Peste 1 litru și ceva e acolo, din 3 kg de roșii. Bun, ne-am pregătit și așa separat. Îi dăm drumul înainte. Am trecut roșiile 2 ori prin mașină, iar aici în cele 2 boluri avem pasata în sine și resturi, coji, semințe. Rezidurile. Rezidurile. Hai să dăm câte ieși, Da, 4 cum- kg jumate de roșii. Am pus bolul, am făcut tara. Ce groasă și faină. Asta e pasata. Nu e bulion. Asta nu e bulion. Da, Lăsați-o pasata și e pasata. curățăm. Da. 1 kg 260. Da, Da. un sfert aproape. 4 kg jumate, 1 kg 300. Cam așa. Da. O Și 35%. să vedem și Da. cojile. Da. Pe via celălalt castron. Apoi lasă tărauie. Hai să vedem și cojile. Așa. Câte 150 de grame. Da. Și restul, Restul apă. Apa aia pe care am scos-o și tu de asta ca să fierbi un suc din ăsta de roșii ca să scadă, nebunești. Ca să rămâi cu concentratul ăsta fain cremos. Bun, Da. mai departe ce facem? Punem în borcane, Punem în borcană și apoi la sterilizat. la fiert sau Și- la cuptor. Gata. Și în cămară. Bun, acum urmează să umplem borcanele. Unde că avem am în jur de 1 kg 200, 4 borcane de câte au 300 și Am de un pic, 300. da. Vezi, probabil că fie, vezi tu cum le umpli, 3 așa și unul Da. mai puțin. Iar după le vom pune la sterilizat. Să se vadă ce faină e consistența, uite cât e de groasă. Am terminat de pus pasata în borcanele deja sterilizate și spălate. Și capacele lor, lăsăm link în descriere, că e foarte importantă sterilizarea borcanelor și capacelor. Da? Și acum ce facem? Noi închidem, Ne închidem. hermetic, închide-le, le strângem bine. Aici vă pot ajuta și un bărbat, dacă nu vă descurcați. Iar apoi le punem în oală cu o cârpă în ea. Da, care o să fie apă, bineînțeles, până la jumătatea nivelului. O să vin imediat să-ți torn eu acolo apă. Evident, colțurile pe aia le vom pune în interior ca să nu ia foc. Și le vom pune la fiert. Așează-le acolo. Ce apă torni? Rece, da? Da. Până la jumătatea nivelului sticlelor, sau mă rog, borcanelor.
Deci cam atât. Și de ce se pune cârpa? Ca să preia șocurile din timpul fierberii, să nu se bată borcanele unele de altele. Ajunge atât? Da, și începe să pui acum colțurile între ele, între borcane cumva, știi, să nu se bată. Că el îți dai seama, timpul fierberii se mișcă, tic, și atunci străbunica punea și ziare. Știi, lua cratiță mare de tot, cu ziare pe fundul ei, mai punea și cârpe și ziare și uite așa se merge la sterilizat. Da. La foc mic și din momentul în care începe să clocotească apa, cât lăsăm? 60 de minute. După care? După fierbere, nu le scoatem din oală, le lăsăm și mai punem încă o cârpă groasă deasupra, lăsăm la duns până ziua următoare. Așa, la noi, la dunstulit, dunstuit. Trebuie să se răcească lent, acoperită cu plapumă, cu pătură, cu ștergare groasă. După aia mergem cu ele în cămară. No, hai să le punem la fiert. Bun. Și acum așteptăm. Și iată, avem aici cele 4 borcane de pasata, făcute pe rețeta autentică și cea pe bune italiană, așa cum fac și bunicuțele. A rămas faină, groasă, nu are sare, nu are nici conservanți, deci și chiar și fără toate acestea va ține foarte mult. Din ea puteți face diferite sosuri, tot felul de preparate. Așa că spor la gătit, nu uitați să vă abonați și să ne revedem cu bine!